Dacă vrei să mă susții, poți folosi codul Andriru pe itemshop și dacă cumperi de peste 500 de V-Bucks, o să te adaug la prieten dacă îmi trimiți filmare pe Instagram. Mulțumesc! Salut, retro, eu sunt Andrei și mi-am regăsit la un nou clip. De această dată o să ne jucăm Simon Spune cu abonații. Avem o hartă nouă și de această dată, haideți toată lumea, uitați acolo cum se ascund. Haideți toată lumea, veniți încoace și luați-vă un loc pe cubul vostru. Ia uite pe toți acum cum vine așa frumos. Nu uitați, guys, dacă vreți să mai facem episoade de Simon Spune pe viitor, să facem la acest clip peste 2000 de like-uri, pentru că altfel nu mai fac. Aș cere mai mult, dar am zis să fiu cu bun simț, pentru că m-am chinuit o grămadă să-i strâng pe toți cu probleme de Discord, că nu-i merge Discordul, că-l mută, că nu știu ce-i face. Pe harta asta am făcut și primul episod din Simon Spune. Pe atunci eram foarte puțin, nu eram full. Ideea e că astăzi suntem full, cu toți suntem pe Discord, toată lumea aude în același timp, totul este frumos. Hai să dăm drumul la treabă, ok? Presupun că deja știți regulile. Astăzi toată lumea concurează pentru 1000 de V-Bucks. Orice de pe item shop până în 1000 de V-Bucks. Următorul clip o să fie mai special, pentru că o să fie Simon Spune hashtag 5. Așa că dați acolo pe butonul drag ca să mai existe un Simon Spune hashtag 5. Dacă zic Simon Spune, duceți-vă acolo. Voi trebuie să vă duceți acolo. Dacă zic duceți-vă acolo și v-ați dus fără să îmi spune, muriți direct, fără nicio scuză. Nu trebuie să faceți nimic în plus, nimic în minus. Nu dați un emote, nu săriți degeaba cum ați făcut voi acum voi doi când începem joc, ok? Deci începem jocul în 3, 2, 1 și bom, am început jocul. Haideți să-i dăm drumul la treabă, guys. Deci Simon Spune, lăsați-vă jos. Ok, ok. Simon Spune, ridicați-vă. Simon zice, lăsați-vă jos. Ce zici, stat? Ce zice, stat? Am zis, Simon zice. Ok, am scăpat de doi așa de început. E ok, ok. Hai să-i dăm drumul, guys. Veniți după mine, pentru că avem o grămadă de jocuri pe aici. Haideți, guys, nu vine nimeni? No, no, no. Hai că sunteți mai buni așa. Primii ani nu prea au fost atenți. Simon spune, veniți după mine, haideți. Hai, mă spune, veniți pe mine. Avem pentru început o cursă. La semnalul meu trebuie să-i dați drumul, ok? Deci la semnalul meu îi dați drumul. 3, 2, 1 și... Mama. Stai că mă duc pe ei. stai puțin. Nu faceți mârlăm moi pe aici, ce facem? Dacă mai e unul pe aici, cred că pierdut. Și am ajuns la finish. Da, mă, e mișto traseul. Ideea e că n-am găsit pe nimeni. Mai sunteți 10. Hai că e bine dacă e. Simon Spune, la semnalul meu, uitați drumul, da? 3, 2, 1 și... Hai să vedem care ajunge ultimul. Guys, nu uitați, dați pe acolo un follow pe Instagram. Aveți linkul în descriere, dați-mi acolo cât mai rapid 10.000 de follower. Ar însemna destul de mult pentru mine, pentru că așa o să avem și noi swipe up și o să fie mai ușor să vă anunț când facem live-uri și etc. Ia uite cum se blochează ei pe acolo. Hai să vedem care ajunge ultimul, este mort. Deci, țineți minte, încercați să nu fiți ultimul. Orice ar fi, să nu fiți ultimul. Hai să vedem. Deci câștigătorul, ok, nice. Ultimul este... Oh, și-am crezut că tu ești ultimul, dar tu erai în urmă, rău, tată. Ce zici, tată? Ai ceva de spus? Stai, tată, ușor, unde fugi? Nu fugi! Mamă, îi dau 78. No! Vino cu... Așa, Ștefan X do is. Haide, veniți după mine. Haide, toată lumea după mine, pentru că am aici un concurs. Ok, ultimii acum care sunt buni. Simon Spune, vedeți după mine, hai. Sunteți mai pregătiți, așa vă văd că sunteți mai pregătiți. Hai să vedem. Simon zice, puneți-vă pe ăsta roșu. Nimeni? Simon Spune, puneți-vă pe cubul verde, hai. Simon Spune, puneți-vă pe cubul roșu. Simon Spune, puneți-vă pe cubul galben. Am crezut că se duc la mine. Hai ok. Simon zice, puneți-vă pe cubul verde. Hai mă, nu vine nimeni. Hai mă! Nu mai. Băi, sunt atenți, bă, acum la final sunt tare atenți, nebunii ăștia. Haide mă. Bă, sunt foarte atenți, bă. Ce să le fac eu, măi? Simon Spune, veniți după mine. Haideți după mine. Am aici o șmecherie. Bă, o să aleg
două skinuri. Uite, astea două skinuri la fel. Ia veni să încoace după mine. Hai aici, veni. Cele două skinuri la fel. Tu vino la mine și tu vino la mine. A, uite mă că a fost. A, voiai să vii și tu, voiai să vii așa puțin. Vezi că n-am zis să ai mă spune genului. Pare rău, pare rău. Ia să vedem pe cine mai luăm aici. Și dacă vreți să participați la următorul episod de Simon Spune, nu uitați să folosiți codul Andrei Rou pe Item Shop și să cumpărați de peste 500 de V-Bucks. Îmi trimiteți filmare pe Instagram și o să vă dau ad, ok? Deci, sunteți gata? Oricine poate participa în următorul clip, mai că următorul clip trebuie să fie ceva mai special, o să mă gândesc eu la ceva mai ca lumea. Poate facem un custom cu 100 de persoane, nu știu, vedem noi. Vedem pe următorul clip. Neapărat un like la clipul ăsta, ok? Hai să vedem. Simon spune astronautul și tipul roșu în negru să vă puneți într-o parte. Hai. Fiecare în partea lui. Și când vă zic, la semnalul meu, intrați în arenă, ok? La semnalul meu. 3, 2, 1 și... Hai, și băteți-vă. Simon spune la semnalul meu. Bum. Dați drumul și băteți-vă, hai. Oh, și-am crezut că pierde negru într-o secundă. GG. Simon spune, luați-vă fiecare cât un balonaș. Așa. Acum alegeți-vă fiecare cât un cub. Fiecare să-și aleagă cât un cub din astea. Haide. Ai avut puțin așa ezitare. Simon spune, alegeți-vă un cub, hai. Dar lua puțin cu palpitații. Hai, alegeți-vă un cub. Simon spune, alegeți-vă un cub. Ok, Simon spune cuburile orange să vină aici în față. Aici. Simon spune cuburile orange să vină aici în față. Roșii alea care sunt. Simon spune tu și tu. Așa. Așa, acum care nimerește primul? Simon spune care nimerește primul culoarea roșie rămâne în viață, celălalt moare. Hai. La semnul meu. Bum! Cu baloanele. Nu, cu baloanele, bă. Culoarea roșie. Ce zici, tata? Ți s-a definit misiunea, cred că, nu știu cum să zic. Pace, frate. Preciez. Poți să te uiți la loc, hai. Poți să te uiți la loc acum. Hai să vedem pe cine mai luăm acum. Deci, trebuie să luăm. Uite mă că e atent. Stai mă spune, pune-te la loc, hai. E atent. Stai mă spune, veniți la mine, hai. Deci, voi o să trebuiască să vă învârtiți. Puteți să începeți. Simon spune începe să mă învârtiți în jurul acestui card. Simon spune începe să mă învârtiți în jurul acestui card din fața mea. Deci, la semnalul meu, când o să trag un glonț de Deagle, o să trebuiască să luați un loc pe ATV, ok? Este în joc un premiu de 1000 de V-Bucks, așa că aș fi... Man. Ce zici, tat? Pare rău, tată. Vezi ce-ți dă acolo? Pare rău. Au mai rămas 4 finaliști. Cei 4 finaliști să vină încoace. Acum o să mai jucăm un minigame pe care l-am mai jucat noi în trecut. Vreau să deschide chestul ăsta. Care vrea să deschide chestul ăsta? Haide. Nimeni nu-i doritor? Nimeni? Nimeni? Ok, îl deschid eu pentru voi dacă nu vrea nimeni. Stai mă spune, luați un impuls grenade fiecare. Luați impuls grenade fiecare. Stai mă spune, așa. Acum vreau să faceți un șir indian. Și cel care dă cel mai departe de culoarea verde pierde și moare, ok? Hai să vedem care reușește. Simon spune 3, 2, 1 și oh. Mamă, tată, bine. Hai să vedem. Simon spune dă-i. Dă-i, tată, dă-i. Ok. Simon spune stai acolo. Hai, next. Poți să-i dai, tată. Simon spune poți să-i dai. Puteți toți să-i dați după, hai. Nu trebuie să mă mai zic. Sunt foarte atenți. Ok, stați așa. Acum, vezi, dai grijă, tată, că vă, că vă descurcați cam bine. Deci, o să mă uit foarte atent unde aterizez. Ia să vedem noi. Unde aterizez, ia să vedem. Hai, Simon spune dai. Ia să vedem.
Holy. Ce zici, tată? Bă, te-ai descurcat relativ bine, adică erai foarte aproape de verde, dar totuși nu ești pe verde și el e mai aproape, așa că rip, pare rău. Data viitoare. Dar oricum, eu am încercat să nu joace cei care au mai jucat în episoadele trecute. Să mă spune, veniți după mine. Ia veniți în coace, cred că mai am un minigame pe care nu l-am făcut. Mai era cineva? O, mai era unul. Și că, da, da. M-ați pierdut pe drum, ce-a făcut, mă? A few moments later. Boslică! Avem un om care s-a cam blocat, nu știu ce are. Te pup, Dulce. A, da, da, Mihai, nu știu, tată, ce-ai făcut, dar... Ok. Simon spune, puteți veni la mine aici. Hai, veniți înapoi. Nu știu ce s-a întâmplat cu ăsta. Bătălia finală începe acum. Ok, asta a fost tare ciudat. Omul putea să câștige 1000 de V-Bucks. Era atât de aproape să câștige 1000 de V-Bucks. Și ce a făcut? Ia, stați aici. Ia, vreau să spuneți în comentarii acum. Cine credeți că o să câștige? Stânga, câinele sau dreapta? Deci, stânga sau dreapta? Vreau să-mi spuneți acum, știți că de obicei faci întreba asta la Simon, spune, spuneți-mi în comentarii cine credeți că o să câștige, stânga sau dreapta? Spuneți-mi acum, nu trișați, puneți pauză și spuneți-mi acum să văd cine câștigă, cine ghicește, o să primească acadele. Hai, Simon spune, veniți încoace, o să aveți noroc în 2020. Mai mult noroc. Na, să fim așa drăguși pentru cei care nu reușesc să ghicească. Deci, player 2, Simon spune, pune-te aici, tu acolo. Player 1, vino aici, stai aici. Așa, sunteți gata la bătălia finală? Duceți-vă în față, hai. Fiecare duceți să se ducă în față. Cam așa arată bătălia finală. Simon spune, intrați în capsulă. Poate ce a fost sunetul ăsta, nu știu. Simon spune, intrați în capsula voastră acolo. Deci de data asta nu trebuie să cădeți pe această platformă, ok? La semnalul meu îi dăm drumul. Da, Simon spune la semnalul meu. 3, 2, 1 și... Hai. Concentrați-vă. Aveți grijă cum folosiți boost-ul, vă rog eu mult. Hai. E 1000 de V-Bucks aici, hai. Sunt curios care au rămas ultimii acum. Mă, oh, dar n-are niciunul tupeu, amândoi se țin acolo și nu folosesc boost sau ceva. Deci nu au voie să cadă. Că altfel mor direct, mă, dar ce intenție. Opa. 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 Holy. Ce-ai făcut, tată? Wow, câinele a câștigat. Ce zici, tată, ești fericit? A câștigat 1000 de V-Bucks. Iată câinele cum dansează. Bravo, tată. Ia să vedem cum te cheamă. Opa. Cum te cheamă? A, ești Anonymous. Eu sunt-o, dai cu momeala. Acum o să iau premiul pentru că de data asta te-am la prieten deja de o grămadă de timp, pentru că el a cumpărat de ceva timp de pe item shop cu Andrei Rou, cu cel mai tare cod. Hai să ieșim acum și să vedem ce dorește. Ia să-i dăm noi amut aici. Ia zi, tată, ce dorești tu de pe item shop? Deci suntem pe item shop aici, băgăm Andrei Rou pe item shop. Ce zice că vrei, Bracer? Da, da. Ok, baia să gift, ești chiar primul aici, Alex Opran, și dăm continue. Scriem aici felicitări și dăm cu o culoare roșie. Bravo, bravo, hai să dăm aici send și sending gifts. Ți-a venit? Da, mersi. Cu plăcere, cu plăcere. Da, guys, cam atât a fost cu acest clip. Nu uitați, dacă mai vreți să facem clipuri de Simon Spune, să dați acolo pe butonul de like, să vă abonați, dați un follow pe Instagram și să folosiți codul Andrei Ru pe ID Shop ca să participați la următoarele episoade, ca poate câștigați 1000 de V-Bucks, cine știe. Eu am fost Andrei și v-am salutat. Bye, bye!